Salut, balanțe! Voi face citirea pentru luna iulie. Este o lună importantă pentru cei care aveți axa nodurilor lunare în harta natală, berbec, balanță, fiindcă se va muta pe această axă. Nodurile lunare și eclipsele. Deci, eclipsele care vor fi în primul rând în casa personalității și a contractelor pentru voi, balanțe. Haideți să vedem sfatul oracolului Lenormand pentru resursele voastre din luna iulie. Da, voi aveți o veste pe care o primiți de la un călător, o persoană care vă aduce această veste. Este o veste care vă comunică până la urmă un secret, de fapt. Sau aflați despre un secret de la acest călător. Deci, un călător care vine și vă spune un secret, vă comunică ceva, un secret. Un lucru ascuns. Și totuși voi vă doriți ancorarea, stabilizarea situației în care sunteți legat de resurse, chiar dacă există acest secret. Să vedem ce spune tarotul ermetic pentru voi, balanțele. Și iată. Aveți o regină de monede. Poate fi vorba de o femeie în vârstă care are ascendent zodie sau lună plină în Capricorn. Este cea mai bună regină, fiindcă este o regină care poate să vă ajute. Ea întotdeauna creează, are mici creativități ale ei și venituri care sunt, să zicem, în afara sursei principale de venit, care îi dau o stare de bine, dar investind în ceea ce își dorește ea, adică să-și satisfacă micile hobby-uri culinare sau mici plăceri. Nu alergă niciodată să strângă avere, dar este oricând dispusă să vă ajute. Deci, vă puteți baza pe această regină de monede. Haideți să vedem trecutul, creativitate. Treiul de monede. Prezentul, viitorul, sfatul, voi așa cum sunteți, speranța, ce sperați voi, și finalul. Păi să luăm prima. Trecutul este legat de o creativitate. Este o creativitate care e la început, o creativitate admirată de ceilalți, deci Marte în Capricorn. Capricornul întotdeauna este foarte muncitor, foarte silitor, așa. Așa și voi acționați, le apel în creativitate, în muncă. Și am zice că trebuia condusă sau trebuie condusă genial această creativitate a voastră pentru a primi banii pe care îi doriți. Și iată că în prezent aveți acest doi de monede care arată că primiți niște bani în plus față de obicei, adică față de banii pe care îi primeați de obicei, acum veți primi niște bani în plus, bani care vă dau o stare de bine,
fiindcă puteți să vă achitați ce aveți de făcut, dar în același timp puteți să faceți mici investiții într-o distracție, într-o călătorie, puteți pune bani deoparte. Deci este un aspect foarte benefic acest 2 de monede. Viitorul pentru voi arată renașterea, judecata. Este un aspect foarte profund această judecată, fiindcă ea vine întotdeauna după o stare în care vă dați seama că voi nu v-ați atins menirea voastră pe pământ. Nu vă simțiți bine legat de resursele voastre și vă gândiți că trebuie să luați o atitudine, să faceți ceva și vă gândiți la o schimbare. De fapt, voi în viitor, în această lună, iulie, veți gândi o schimbare. O schimbare care se va apropie mai bine de poziția pe care ar trebui să o aveți. Am zice de a fi în poziția corectă atunci când acest înger va suna din trompetă. Și doiul de bâte. Doiul de bâte care arată în primul rând stagnare. Sfatul este așteptați, nu vă grăbiți, veți primi un răspuns în final, deci poate fi vorba de această creativitate, de banii pe care îi primiți. Și sfatul este așteptați, nu vă grăbiți cu investițiile sau cu distracția. Este bine să așteptați. Și iată că voi sunteți în această situație, turnul. Este un moment de stagnare, fiindcă vă dați seama că ceva nu a fost așa cum v-ați dorit la acest turn și arată fulgerul lui Marte, care vă arată de fapt greșelile pe care le-ați făcut. Vi le scoate în evidență, puteți să încercați să corectați aceste greșeli, dar veți reuși numai dacă începeți să reconstruiți acest turn. O reconstrucție care înseamnă, în primul rând, să nu mai greșiți, să nu mai faceți imprudențe, și să fiți foarte atenți în ceea ce faceți legați de resurse. În schimb, voi vă păstrați o speranță, aveți această speranță. Sperați să vă protejați calea, drumul și, bineînțeles, bazându-vă pe dreptate, pe adevăr și speranța arată această să zicem, legătura voastră cu mediul, contopirea voastră cu mediul. Deci speranța pe care o păstrați. Finalul este o prințesă de bâte. Vă gândiți la o femeie cu ascendent zodie în berbec, lună plină în berbec. O femeie care își dorește călătorii, noutăți, lucruri noi, începuturi. Deci, o persoană foarte activă, o persoană care muncește foarte mult, dar de multe ori munca ei este folosită și de ceilalți, este exploatată și de ceilalți. Haideți să vedem, da, deci să ne explicăm puțin aceste arcane. Treiul de monede. Despre ce este vorba la acest trei de monede? Marte în Capricorn. Creativitatea voastră. Și iată, este o creativitate pe care o aveți împreună cu un săgetător, un prinț de bâte. Este vorba de o persoană care va aduce vești, călătorește, comunică foarte bine. Doiul de monede.
prezentul pentru voi, acești bani care s-ar putea să fie în plus față de ceea ce luați de obicei, dar sunt bani luați pentru munca voastră, pentru eforturile voastre. Și da, acest paș de monede care dă aspectul unei pierderi. Am putea spune că aveți și o pierdere aici. Deci primiți ceva bani în plus, dar este și o pierdere din cauza dorinței voastre, poate de a câștiga mai mult. Ați făcut poate contracte care v-au adus anumite pierderi. Schimbarea, transformarea, judecata. Este aceea în care vă arată că aveți cam tot ce vă trebuie pentru a ține totul sub control. Să vedem sfatul de ce trebuie să așteptați. Pentru a primi niște bani. Deci trebuie să așteptați, să nu vă grăbiți, fiindcă veți primi bani dintr-o sursă misterioasă care poate să vă rezolve anumite probleme legate, în primul rând, de voi, adică să investiți în voi. Turnul, să vedem ce poate să vă aducă acest turn. Așa cum sunteți voi, turnul, în stagnare. Da, este o stagnare, patru de monede, o stagnare. Speranța, în ce vă puneți voi speranțe? Așa cum spun întotdeauna, dreptatea, adevărul. Poate să fie vorba și de un rege de băte, un leu. Un bărbat cu ascendent zodie în leu care promite să vă ajute și voi să vă puneți speranțe în acest bărbat care consideră că o să vă ajute să vă rezolvați o situație. Și ultima, prințesa de bâte, ce se întâmplă cu această prințesă de bâte, care, așa cum am spus, în finalul lunii va aduce dorința de călătorie, de lucruri noi. Blocaje, blocaje pe care le puteți depăși dacă vă ascundeți scopurile. Și dacă privim aceste cărți, da, deci secretele, vestea pe care o primiți, secretă și ancorarea. Deci, într-un fel sau altul, sfatul oracolului corespunde cu celălalt. Veți primi o veste sau o informație despre un secret, dar voi o să vă doriți ancorarea, fixarea într-o anumită situație și veți primi acești bani nouă de monede. Eu vă doresc numai bine. Dacă v-a ajutat sau v-a plăcut această citire, puteți să dați un like, să vă abonați pentru a ajuta canalul să se dezvolte și vă mulțumesc!